SUA suspendează vizele pentru moldoveni. Măsura intră în vigoare din 21 ianuarie și e valabilă pentru cetățenii a 75 de state, inclusiv Rusia, Georgia, Iran, Egipt și Brazilia. Anunțul a fost făcut ieri de către autoritățile de la Washington, care precizează că măsura are drept scop reevaluarea procedurilor administrative de analiză și control a cererilor de imigrare. Totuși, potrivit autorităților americane, această măsură este pe termen nedeterminat. Menționăm că este vorba exclusiv despre vizele de imigrare, documente care permit stabilirea permanentă pe teritoriul Statelor Unite, iar astăzi Ministerul Afacerilor Externe de la Chișinău a emis un comunicat în care precizează că decizia Washingtonului nu afectează vizele de călătorie sau cele de acces în Statele Unite. Astfel, vizele pentru turism, studii, muncă sau afaceri nu sunt afectate și continuă să fie procesate în regim normal. În același timp, diplomația moldovenească susține că vizele de imigrare deja emise rămân valabile și nu sunt revocate. Potrivit Maiei, impactul acestei decizii asupra cetățenilor Republicii Moldova este limitat, întrucât numărul vizelor de imigrare emise anual la Chișinău s-au redus constant. Amintim că acum o lună președintele SUA Donald Trump a suspendat și programul american de loterie a vizelor Green Card. Programul oferea anual până la 50.000 de vize.